Bun găsit tuturor! Sunteți la podcastul Tradițiile sufletului neamului nostru. Astăzi vom descoperi obiceiurile și datinile care ne leagă de trecut și ne arată cât de bogată este cultura noastră populară. Fiecare sărbătoare, fiecare obicei are un rost. Iarna, de exemplu, e anotimpul colindelor. Copiii merg din casă în casă cu steaua, capra sau ursul, vestind bucuria Crăciunului și aducând noroc în gospodării. Primăvara, în prima zi din martie, dăruim mărțișoare, simboluri al prieteniei și a speranței. Gestul simplu, dar arată că binele și frumusețea încep odată cu natura. Iar de Paște, casele se umplu de un miros de pască, ouă roșii și lumina învierii. Familia se adună, iar sufletul se umple de pace. Toamna, oamenii serbează ramurile satelor. E vremea recunoștinței pentru roadele pământului, pentru belșug și sănătate. Satul întreg se adună, se cântă și se joacă până târziu în noapte. Tradițiile nu sunt doar amintiri frumoase, ele sunt o parte din cine suntem. Atât timp cât le păstrăm și le ducem mai departe, rămânem uniți ca un popor. Acum mă ia dus în acasă, o strigăție, mama, sâta, și noi așa-i spune. Nu mă zice, hai azi la treabă, vă faceți lucru, și urmă dușeți și jucați cât vrați ura. Și așa facem. Mama ne pregătie, dar nu mâncam de fruct. Nu mâncați deloc, nici copiii nu mâncau așa? Noi copii. Nu, da. Mama făcea, amuia să cumpărăm. Da. Mama avea o covată de astea mari, care faci pâine, de lemn. O frământa și făcea prăjițări. În loc de picere. Prăjițări și aia. Adevărat, golin spus cu drag, un mărțișor dăruit, o e purtată cu mândrie. Toate acestea țin vie inima neamului nostru. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Să nu uităm, tradițiile nu sunt doar trecutul, ci lumina care ne călăuzește viitorul. Pe curând, dragi ascultători, păstrați tradițiile vii pentru că ne lătrește sufletul nostru românesc.